Bravo, mami, parcarea e perfectă. Nu mai, gata. Cum îi spui lui doamna? Cum îi spui lui doamna, mami? Nu, acum nu. Hai să ne jucăm cu porumbei, iau ce frumos sunt. Ia. Lasă-i să mănânce, mami. Și celălalt nu mănâncă. Celălalt fuge. Lasă-i, uite, Lasă-i, mami, lasă-i. Ăștia mai speriați, alții erau mai... Nimeni să le arunce la toberoane, bă, frate. Că nu era și curat. Nu dracu să fie curat, dacă tu mănânci pe aia sunt Mami, ia un pachet. Mami, m-am încet un pedale. M-am încet un pedale. Nu. Acolo. Nu. Celălalt, te un cântator. Nu. Te rog, mai ai bani. Uite și-o vrăbiut. Ia, bea suc. Bea suc, vrei? Vrei suc? Vrei să bei suc? Nu. Ia uite, mami, câți porumbei. Lasă să vină iar. Hai, lasă-i să vină.